Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre oglinzi. Nu despre oglinzile din casă, de pe perete sau de pe suport, ci despre oamenii din viața noastră care funcționează ca oglinzi. Principiul oglinzilor din psihologie vorbește despre faptul că toți oamenii pe care îi avem în jurul nostru, și nu mă refer la societatea în sine, deși am putea merge până acolo, mă refer la oamenii apropiați, oamenii care sunt în mod constant în viața noastră. Ei ne reflectă într-un fel sau altul. Și voi detalia la ce mă refer. În general, ne apropiem de oameni care ne plac. Ce înseamnă că ne plac? Înseamnă că ceva din atributele lor seamănă cu ale noastre. Ceva ce noi valorizăm la noi înșine, regăsim în acești oameni și le valorizăm. Este bun și blând, așa cum îmi place mie să mă văd pe mine sau așa cum îmi place să fiu tratată. Astfel, oamenii devin pentru noi ca niște oglinzi în care ne reflectăm. Pe de o parte, există acest mimetism social, adică atunci când cineva are în preajma noastră un anumit tip de comportament, neuronii noștri oglindă ne pun în postura în care să imităm comportamentul. Dacă cineva râde, spunem că râsul este contagios și ne umflă și pe noi râsul. Dacă cineva plânge, ne simțim triști. Dacă cineva este agitat și foarte dinamic, avem și noi tendința să ne mișcăm foarte mult în prezența acelei persoane. Este pe de o parte această capacitate de imitație care ne ajută să ne adaptăm. A fost creată prin principiul învățării. Imităm și învățăm. Tot așa învățăm și copilul mic să se comporte într-un fel sau altfel dezirabil social și corectăm comportamentele indezirabile prin propriul nostru comportament. Ne oferim ca modele și chiar dacă nu ne oferim sau nu suntem conștienți de asta, copiii noștri asta fac, ne imită. Ca atare, de multe ori, în cuplurile care durează pe termen lung, ajung să aibă aceleași comportamente, aceleași gânduri, chiar și uneori o asemănare fizică la fizionomie. Prin această tendință de fuziune prin acceptare. Se întâmplă acest lucru, cum spuneam, la cuplurile care durează pe termen lung, dar cele formate pe compatibilitate, adică partenerii au căutat unul în celălalt acele lucruri pe care le valorizează la sine și au dorit să le primească. Mi-a plăcut că are aceleași caracteristici ca mine și am vrut să fim la fel. Chiar dacă nu la mod conștient putem să facem această alegere, ci din tendința de a fi rezonanți, pentru că este extrem de important pentru noi să fim rezonanți. De foarte multe ori sunt convinsă și chiar și dacă vă puneți o întrebare față de propria persoană, ce ați căuta la partenerul ideal, primul lucru care l-ați dori să-l aibă partenerul sau partenera ideală ar fi să mă înțeleagă. Ei bine, această înțelegere este de fapt acceptare. Acceptarea felului propriu de a fi. Pentru aceasta este necesar în primă fază să știu care este felul meu de a fi și ca atare apoi să-mi caut pe cineva rezonant, cineva care să accepte și eventual chiar să adere la principiile, valorile și ideile pe care le am eu și le valorizez ca fiind bune și corecte. Așa alegem oamenii care ne plac și mai ales în relația de cuplu, filtrul este mult mai prezent.
De asemenea, întotdeauna, cum spuneam și într-o ediție anterioară, avem și o parte întunecată. Avem lucruri care nu ne plac la noi. Pe cât de blânzi putem să fim, pe atât de cruzi putem să fim. Pe cât de buni, pe atât de răi. Însă, alegerea pe care o facem despre propria persoană, eu vreau să fiu o persoană bună și blândă, asta presupune că îmi pun în umbră, ascund părțile mele mai puțin bune sau tendința de a fi acerb, competitiv, perseverent și poate dur uneori, de a regla lucrurile, de a impune limite. Aceste capacități, până la urmă, aceste abilități pe care le avem oricum în noi, puse în umbră, ele sunt cumva expulzate, nerecunoscute și trimise cumva în zonă de inconștient. Ca atare, atunci când ne vom întâlni cu persoane care vor manifesta aceste abilități, vom avea tendința să respingem sau să creăm o antipatie. Așa se explică persoanele care sunt plăcute la prima vedere și antipatice la prima vedere. Dacă facem o minimă analiză interioară, persoana care ne este cea mai antipatică este cea care reflectă acea zonă de umbră pe care eu o resping la mine. Întotdeauna vom găsi și oameni care reflectă calitățile pozitive și oameni care reflectă aceste abilități, să zicem, negative. Nu le numesc defecte pentru că nu sunt adeptă a încadrărilor în calități și defecte, pentru că ambele sunt posibilități și abilități pe care le avem și care, deși sunt etichetate ca negative, în multe din situații folosesc în mod protectiv și constructiv, ca să nu mai spun evolutiv. Pentru că nicio evoluție nu are loc într-o zonă de confort, roz și drăguță și acceptată din toate punctele de vedere, ci necesită spargerea unor bariere, încălcarea unor limite sau încălcarea poate a unor reguli, cu condiția să nu ducă la violență, agresiune sau lucruri care produc rău celorlalți. Respectând această limită, ele nu mai sunt defecte, ci sunt abilități și totodată posibilități. Pe acest principiu al abilităților și în principiul oglinzilor, cum spuneam și mai devreme, vom întâlni în permanență oameni care ne plac și oameni care ne sunt antipatici de la prima vedere. Ei, aceștia, reprezintă ceea ce nu acceptăm la noi, ceea ce respingem în totalitate, ceea ce noi avem de cunoscut și de adus în lumină. Avem de cunoscut în sensul în care dacă îmi trezește o repulsie, este clar că eu acolo am respins și am blocat ceva. Orice resursă blocată se va dezvolta și se va amplifica în potențialul pe care îl are. Cum nu avem tendința în mod uzual să punem deoparte și să ascundem atributele pozitive, ci doar pe cele negative, această posibilitate, această abilitate negativă se poate dezvolta la nivelul la care se devine o problemă reală, la nivelul la care poate produce rău sau efecte rele atât celorlalți cât și propriei persoane. Vorbind acum despre acești oameni care ne trezesc antipatie, sunt oamenii care scot din noi, în prezența lor scot din noi ce e mai rău, spun unii cu ghilimele de rigoare. Deși există posibilitatea să fie și mai rău de atât, dar se pun pe ei într-o lumină negativă. Astfel de persoane sunt cele care creează și stimulează
punerea în plan practic a realității. Pentru că, așa cum spuneam mai devreme, avem ambele atribute, și pozitive și negative în noi. Facem alegerea să fim pozitivi. Însă atributele acestea cu conotație negativă sunt cele care pot scăpa de sub control. Prezența acestor oameni care reflectă și activează aceste atribute negative, neținute sub control, da, va scoate tot ce este mai rău din noi și ne va pune în postura în care să nu mai negăm aceste atribute la noi. Pe de altă parte, este mai bine doar să le conștientizăm și să nu le dăm curs, pentru că dându-le curs vom crea cumva contextul în care să fim ca ceilalți. Și aici intrăm în zona de mimetism, adică nu vom accepta despre noi că am făcut aceste lucruri, am spus aceste lucruri, am simțit anumite emoții negative, ci vom avea tendința să dăm vina pe celălalt. Tu m-ai făcut să mă simt așa, tu m-ai făcut să reacționez așa, prezența ta mă face să mă comport așa. În sensul acesta, oamenii din jurul nostru acționează ca niște oglinzi asupra noastră. De fiecare dată când avem un om în fața noastră sau suntem în conexiune directă cu cineva, ne vom modifica comportamentul și acțiunile astfel încât să fim rezonanți cu acel om. De aceea se numește oglindă, pentru că funcționează în perspectiva în care mă pune să reacționez într-un fel sau altul conform deciziilor pe care le-am luat până la urmă, pentru că acolo unde nu există un potențial de violență sau o persoană este echilibrată, nu se va lăsa contaminată și condusă de astfel de trăiri sau de astfel de oameni. Și atunci va putea foarte clar să facă diferența cât este comportamentul persoanei respective și cât este comportamentul meu. Dar acestea sunt persoanele care își acceptă greșelile, își cunosc umbra, aceste atribute negative, și odată ce le cunosc și le pun în contextul potrivit într-un mod constructiv, nu mai sunt influențabile sau manipulabile de ceilalți din jur. Astfel, este important întotdeauna să avem în vedere faptul că ceilalți, ceea ce fac în relație cu noi, este pur și simplu să ne provoace la a fi într-un fel sau altul. Cu unii oameni putem fi relaxați, degajați, cu alții ne simțim mai tensionați, iar alții ne irită de-a dreptul. Acei oameni care ne irită sunt cei care ne provoacă. Ne provoacă să ne uităm în interiorul nostru, ne provoacă să ne asumăm umbra și atributele negative și totodată ne provoacă să le gestionăm. Relațiile cu astfel de oameni sunt cele mai productive, ca să spun așa, în procesul de dezvoltare personală, pentru că sunt cele care ne provoacă să fim în contact cu noi, dincolo de ceea ce am crezut că suntem, dincolo de ceea ce ne-ar plăcea să fim, dincolo de toate măștile sociale și chiar cele pe care ni le-am pus față de noi. Acești oameni ne provoacă să intrăm în contact cu realitatea noastră, să putem să spunem clar și cu certitudine: sunt, poate certăreț sau poate iritabil într-o anumită doză, care este limita mea, unde este pragul până la care merg, unde mă opresc, și asta îmi dă un raport real față de cine sunt și totodată zona mea de confort și tipul de oameni cu care sunt realmente rezonabil, nu doar cu ceea ce mi-aș dori să fiu. Oglinzile umane sunt tot de asemenea venite și prin proiecție.
Așa se face alegerea în relația de cuplu și în parteneriat, în parteneriatul matrimonial sau parteneriatul pe viață, exceptând aventurile și relațiile pasagere în care zona de atracție este o zonă fizic-sexuală. În relațiile pe termen lung, partea aceasta de proiecție contează foarte mult și este factor de decizie. Proiecția înseamnă că iau din mine ceea ce am cumva despre mine și consider că are celălalt. Atributele pe care le am eu, consider că celălalt mi le oferă. Și atunci voi fi atras de ceea ce are celălalt sau eu cred că nu am și îmi doresc să am. Voi fi atras pentru că are ca mine sau pentru că eu nu am. Însă în ambele cazuri eu am și atunci vreau cumva să conectez și să pun în rezonanță această abilitate pe pozitiv. Când avem o atracție pe negativ, este vorba despre acea umbră care de fapt este mai importantă și mă caracterizează mai mult decât ceea ce socialmente am vrut să cred despre mine. Astfel, persoanele care nu-și cunosc umbra și care cumva intuiesc despre ce este vorba, adică știu cam cum sunt și cam ce ar avea nevoie, își aleg parteneri în polul opus și în mod special în polul cu atributele negative pentru a se pune în valoare pe sine. Avem oglinzile acestea negative față de care noi vrem să demonstrăm că suntem buni, dar de fapt ceea ce ne atrage exact această parte negativă în care ne regăsim. Gândiți-vă la persoanele care sunt acele femei care sunt foarte cuminți sau bărbați care sunt foarte cuminți sau sunt foarte respectoși, foarte politicoși, care respectă normele, regulile și sunt atrași și sunt în relație de cuplu cu personaje care resping norma, care fac totul pe dos, care se opun. Este exact acea parte de umbră despre care vorbeam mai devreme, în care este atrăgător tot ce are celălalt și nu are persoana în sine, dar o are. Are dorința sau nevoia de a se opune regulilor și în relație cu o persoană care nu se supune regulilor, se va simți satisfăcută, mulțumită sau poate eliberată. La fel se întâmplă și în relațiile de dependență, în care ambii parteneri sunt complementari, unul este agresiv, unul este victimă sau unul este abuziv și unul acceptă. Relațiile sunt în tandem, se caută unul pe celălalt să aibă aceste atribute. Cel agresiv caută pe cineva cu minte care să-i susțină și să-i accepte agresivitatea. Cel cu minte caută pe cineva agresiv ca să-i completeze agresivitatea inhibată. Este un mecanism prin care ei se atrag aproape magnetic, dincolo de ceea ce pot conștientiza, pentru că este vorba despre interioritatea lor profundă și nu despre masca socială, despre ceea ce s-ar dori să se știe sau să se vadă. Și atunci, oglinzile umane sunt cele care ne pun în perspectiva de a ne vedea pe noi. Dacă avem această disponibilitate, dacă nu, vom spune că a fost destinul sau că n-am avut noroc în viață sau că într-un fel sau altul legea atracției ne pedepsește. Am auzit de foarte multe ori vorbindu-se despre legea atracției și despre pedeapsa pentru lucruri care de fapt nu primesc pedeapsă, ci sunt doar consecințele faptelor noastre sau
Mai mult decât atât, este consecința necunoașterii noastre. Greșeala cea mai mare pe care o putem să o facem este aceea de a refuza să cunoaștem, aceea de a refuza să știm și a refuza să alegem, pentru că orice lipsă de acțiune, chiar și refuzarea de a cunoaște ceva despre mine, în primul rând, este o vină în sine. Inacțiunea este o vină uneori mai mare decât acțiunea, pentru că atunci când acționăm, avem o șansă să schimbăm ceva, pe când atunci când refuzăm să acționăm, practic, deplasăm responsabilitatea noastră celuilalt, astfel responsabilitatea ne aparține în întregime, atât pentru ceea ce vedem în oglinzi, cât ceea ce alegem să facem cu ceea ce vedem. Și mai mult decât atât, avem responsabilitatea față de noi să știm ce facem, să știm ce avem de ales, pentru că este impropriu spus că facem o alegere atât timp cât nu cunoaștem. Trebuie să știm și să formulăm mai multe variante ca să putem să alegem în mod clar. Oglinzile umane sunt ca să ne reflecte și să ne ajute să ne cunoaștem. Este alegerea noastră dacă vrem să cunoaștem și dacă vrem să avem o șansă reală la mai mult decât atât. Șansa reală ne oferim noi și nu universul sau destinul sau legea atracției. Pentru că ne place sau nu ne place, suntem stăpâni pe propriile vieți și ca atare răspunzători de ele. Până data viitoare, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și aveți grijă de voi, rămâneți în echilibru.